A rămas blocat în casă. O clipă a fost de ajuns ca ușa unui apartament să se blocheze, după ce bunica unui copil a ieșit până în scara blocului. Micuțul a rămas încuiat pe dinăuntru, fiind nevoie de intervenția pompierilor. Copilul în vârstă de 2 ani a rămas blocat singur în casă după ce bunica acestuia, în grija căreia se afla, a părăsit puțin apartamentul. De atât a fost nevoie ca ușa să se blocheze, iar femeia să rămână fără cheie de acces în locuință. Speriată să nu se întâmple ceva grav cu micuțul, aceasta a cerut ajutorul vecinilor pentru a suna la 112. Pompierii de geni au urcat pe o scară până la geamul apartamentului situat la etajul 2. Astfel au reușit să deblocheze ușa locuinței din interior. Garda de intervenție a detașamentului de pompieri deja a fost solicitată pentru intervenție în cazul unui minor în vârstă de 2 ani care a rămas blocat în casă. La sosirea la locul intervenției, pe strada Crângului, blocul L7, am constatat că, într-adevăr, minorul a rămas blocat în casă fără posibilitatea ca bunica care era ieșită afară să mai pătrundă în interior. Am reușit cu mijloacele specifice avute în dotare, respectiv cu scară, să pătrundem pe geamul din bucătărie, să deblocăm geamul și ulterior ușa. Tot mai multe persoane rămân blocate în apartamente, motiv pentru care pompierii apelează la atenția sporită a adulților, pentru a evita eventualele situații neplăcute, în special când minorii sunt cei implicați.